Nu este aceasta, ci problema ta este un duh de minciună și de acuzare care îți fură pacea și siguranța mântuirii. Bun, numărul 4. Demonii constrâng. Forțează. Cred că nu există un termen mai distinctiv decât a forța. Aproape orice este forțat este pasibil să fie demonic. Homatul forțat, consumul de alcool forțat. Să nu ne oprim însă numai aici. Mâncatul forțat este la fel de demonic. Lăcomia este la fel o problemă ca și alcoolul, însă vedeți, este una respectabilă. Nu poți să fii un alcoolic, să mergi în biserică, însă poți să fii un lacom. Există și alte forme de constrângere. Vorbirea forțată, limbuția, oameni care nu se pot opri din vorbit au o problemă. Și ei sunt o problemă, de asemenea. Numărul 5, demonii înrobesc. Foarte aproape, înțelegeți? Să presupunem că ai comis un păcat în domeniul sexului. Te pocăiești, mergi la Isus, primești iertare și curățire, ești justificat, ca și cum n-ai fi păcătuit niciodată. Totul este încheiat, însă dacă după toate acestea tu tot mai ai acea dorință intensă de a comite același păcat din nou, deși îți displace acest lucru, ești înrobit. Un exemplu foarte des întâlnit este masturbația. Unii psihologi și alți oameni spun că e în regulă, este sănătos, nici măcar nu stau la discuții în această privință. Însă știu că există mii de oameni care practică acest lucru și care se urăsc pe ei înșiși pentru că îl fac. De fiecare dată spun că nu mai fac niciodată, însă nu merge așa. Ei sunt înrobiți. Există un demon al masturbației. Este foarte des întâlnit. Dați-mi voie să vă spun acum, înainte de a merge mai departe, că acest lucru are anumite manifestări caracteristice. Ceea ce se întâmplă este că degetele acelei persoane încep să aibă mâncărimi. Am întâlnit atât de mulți oameni care mi-au spus: frate Prinț, ce se întâmplă cu mine? Am mâncărimi în degete, câteodată înțepenesc și cad pe spate. Eu le șoptesc în ureche: problema ta este masturbația. Mărturisește-o, cere sângele lui Isus care te poate curăți și scăpa de acest lucru. Însă este foarte încăpățânat. De multe ori oamenii trebuie literalmente să-l scuture jos din degete numele lui Isus pentru ca să scape de el. Dacă puneți alăturat 4 și 5, 4 plus 5 este egal viciu. Ok, constrângere și înrobire, dacă le puneți la oaltă, dau viciu. Suntem toți familiarizați cu multe forme de viciu. Unele sunt foarte neobișnuite. Prima mea soție și eu am avut de-a face cu o tânără, membră într-o biserică penticostală, care era subjugată de lac de unghii. Ea dorea să miroasă lac de unghii. Ea mi-a spus: când intram într-un magazin pentru cosmetice, aveam două opțiuni. Puteam fie să cumpăr lac de unghii sau să fug din magazin. Trebuia să fac unul din cele două lucruri. Când a fost eliberată de acest viciu, a ieșit din ea cu țipăt și cu lacrimi. Știți, există și alte vicii. Cel mai des întâlnit și cel mai recent este televizorul. Televizorul este un viciu la fel cum este alcoolul pentru mulți oameni. Există oameni care nu pot să intre într-o cameră cu televizor și să nu-i dea drumul. Nici măcar nu mai gândesc, nu știu ce vor viziona, ci trebuie să meargă și să aprinde televizorul așa cum un alcoolic băutură. Cred însă că în timp televizorul este mult mai nociv decât alcoolul. Numărul 6. Ei profanează. Ei te fac să te simți murdar și necurat. În mod special când te închinui Dumnezeu. Tocmai ești gata să intri în prezența lui Dumnezeu, iar această imagine murdară sau acest cuvânt murdar îți sunt proiectate în minte. Orice lucru care se interpune când vrei să-i te închinui Dumnezeu și care ți se opune este aproape sigur demonic, sau când dorești să citești din Biblie. Un exemplu obișnuit este demonul somnului. Știți că Biblia vorbește despre un duh de adormire? Ați observat vreodată dacă oamenii doresc să citească Biblia la 10 seara, la 10 și un sfert deja sunt adormiți. Dacă însă doresc să privească la televizor, pot să stea treji până la miezul nopții. E bine, acest lucru nu este natural. Există o forță supranaturală care însoțește când privesc la televizor și care urăște cititul Bibliei, înțelegeți? Bun, numărul 7. Ei înșală.
Ei sunt înșelătorii. Cred că, în general, toate formele de decepție spirituală sunt demonice. Și știți ce deschide cale liberă decepției? Mândria. Mă îndoiesc dacă există vreo decepție care să nu-și fi făcut intrarea prin ușa mândriei. Mândria duce inevitabil la decepție. Numărul 8. Ei slăbesc, îmbolnăvesc sau obosesc. Există un demon al oboselii. Mi-aduc aminte că odată am avut de-a face cu o femeie care spunea că nu pot să mai iau parte la această sesiune, sunt prea obosit. Eram gata să-mi exprim regretul pentru ea când mi-am dat seama că era un demon. L-am provocat și s-a supus. Așa este, ea este întotdeauna obosită, este obosită când se trezește, este obosită când merge la culcare, este prea obosită să se roage, este prea obosită să citească din Biblie. El este unul dintre aceia în spatele căruia se ascund ceilalți sau ei ucid. Țineți minte că Satan este un ucigaș și el omoară fizic oamenii. Există un duh al morții pe care el îl însărcinează să omoare oameni. Bun, dacă ar fi să alegem un cuvânt pentru ca să concluzionăm, acest cuvânt ar fi neliniște. Oamenii demonizați sunt în general neliniștiți în anumite domenii. Persoana care se poate relaxa cu adevărat și care are pace, probabil că nu are nevoie de eliberare. Ei bine, aș aprecia slujba unor persoane active care ar șterge tabla pentru ca să nu petrec eu timp la acest lucru. Este cineva aici în față? Mulțumesc foarte mult. Următorul lucru pe care îl vom dezbate, și cred că acesta va fi ultimul, deși aș dori să fi putut merge mai departe, deoarece nu prea mai avem timp, este area lor de rezidență. Proverbe 25 cu 28 spune, vă mulțumesc foarte mult, Proverbe 25 și 28 spun următorul lucru. Omul care nu este stăpân pe sine este ca o cetate surpată și fără ziduri. Deci acest verset compară partea intrinsecă a personalității umane cu o cetate. Iar când omul nu are apărare spirituală, acea cetate este deschisă pentru aproape orice duh rău care dorește să intre. Un om care este de dat drogurilor, acesta este descrierea lui. Orice poate intra în el, deoarece zidurile lui sunt surpate. Însă, într-un oraș, există multe arii diferite. Există cartierul unde locuiesc cei bogați, există mahalalele, există părțile în care sunt băncile, părțile comerciale, părțile pentru sport, există părți locuite în diferite grupuri etnice. Am locuit în Chicago și aceasta era zona în care erau toți suedezii, toți polonezii, toți evrei și așa mai departe. Tot așa, înăuntrul tău și al meu este un oraș cu diferite zone, cu locuitori specifici în fiecare zonă. Înțelegeți? Am să dau o mică listă cu aceste zone. Nu sunt psiholog de profesie, ci acestea sunt lucruri bazate simplu pe ani de experiență. Prima zonă, numărul 1, cea mai importantă, este cea a emoțiilor și a atitudinilor. În paranteză pun bande, pentru că sunt bande de demoni și fiecare dintre ele deschide drumul pentru următoarea. Dacă dai de una, trebuie să începi să le cauți și pe celelalte. Părerea mea personală este că în spatele fiecărei emoții și atitudini negative se află un duh rău: mânia, frica, singurătatea, proasta dispoziție, autocompătimirea, mândria, gelozia. Este o listă uimitoare. E bine, faptul că experimentezi mânie nu înseamnă neapărat că ai un demon al mâniei, însă dacă mânia ta se înscrie în categoria acelor verbe despre care am discutat, atunci probabil că ai un demon de mânie. Există anumite probleme rădăcină din care se dezvoltă celelalte. Cred că unica și cea mai mare problemă este neacceptarea. O neacceptare duce la o întreagă serie de alte lucruri: singurătate, lipsă de dispoziție, autocompătimire, depresiune, disperare și când ai ajuns atât de departe, te afli pe unul din cele două drumuri: moartea dacă e cel pasiv sau sinuciderea dacă e cel activ. Cred că nimeni nu s-a sinucis decât sub impulsul unui duh rău. Aceasta este părerea mea personală. Nu o pot dovedi.
O altă problemă foarte tipică este răzvrătirea, care duce la resentiment, ură, mânie, violență și știți, produce conducătorul tipic de bandă și așa mai departe. Numărul 2 este mintea. Într-un fel, mintea este câmpul de bătălie. Duhuri caracteristice care afectează mintea sunt îndoiala, necredința, confuzia, nehotărârea, alienația mentală. Am descoperit că oamenii care au fost implicați în ocultism, aproape toți au probleme cu confuzia. Depresiunea o puteți numi fie emoțională sau mentală, nu are importanță, există. Următorul teritoriul, unde suntem? Este limba. Există mulți demoni specifici limbii. Principalul este minciuna. Biblia vorbește despre un duh de minciună. Există oameni care sunt mincinoși și care trebuie să mintă, nici măcar nu mai știu când mint. Am avut un astfel de prieten, era președintele organizației Full Gospel Businessmen, Evanghelia completă a oamenilor de afaceri, într-un anumit oraș. El de asemenea era un comerciant tipic, era un creștin bun, orator minunat. Se afla în sufrageria noastră și a început să vorbească, iar cele ce spunea el deveneau tot mai interesante și mai improbabile. Mintea a început să înhoinărească și mă gândeam, oare el crede ce spune? Cred eu ce spune el? Însă este un fel de flux din natural în supranatural. E bine, știți cum am descoperit cum a intrat Duhul în el? El era fiul adoptiv al unor părinți bogați, nu mai aveau alți copii, toată nădejdea era pusă în acest băiat. Ei doreau ca el să fie totul. El a descoperit că atunci când venea acasă cu notele de la școală, ei erau dezamăgiți deoarece ele nu erau îndeajuns de bune. Când ei au manifestat dezamăgire, el s-a hotărât că nu se merită și a început să mintă în privința notelor de la școală. Înțelegeți? Și aceasta l-a dus în tot domeniul minciunii. Cred că în final a fost eliberat, însă a fost o așa revelație pentru mine. Vedeți, mincinoși și incorigibili sunt foarte înșelați pentru că nici măcar nu știu că mint. Ei pot trece un test pentru detectarea minciunii. Ce altceva? Există demonii care merg la biserică, ai critice, bârfei. Odată mă aflam într-o întrunire dintr-o biserică, iar o doamnă a venit la mine cu un demon. I-am spus, problema ta este critica. Am spus, tu, duhule de critică, ieși afară din ea. Și vreo 4 oameni din jur au început să fie liberați în același timp. Exagerarea, demonul evanghelistic, blasfemia. Eu am fost un sclav al blasfemiei când m-a mântuit Domnul. Eram absolut incapabil de a vorbi fără să blasfemiez. Vorbire murdară și așa mai departe. Vorbire negativă. Numărul 4, lucrul despre care nu vorbește nimeni în biserică, sexul. Deoarece nu este discutat în biserică, oameni cu probleme în acest domeniu al sexului merg la un psihiatru. Iar el le spune, Doamne, ai o problemă de vinovăție, problema ta se află centrată în religie, renunță la religie și nu te vei mai simți vinovată. Eu nu spun întotdeauna toate acestea, însă spun că dacă ai mers de 10 ani la o biserică și încă mai simți vinovăție, problema ta este religia. Într-adevăr, eu mi-aș schimba religia. Dacă religia ta atât poate să facă să te simți vinovat. Trebuie să precizăm anumite lucruri despre sex. În primul rând, sexul nu este rău, este bun. Trebuie să clarificăm această neînțelegere. Dumnezeu a creat bărbatul și femeia ființe sexuale și după ce a verificat tot ceea ce a creat, el a spus că toate lucrurile erau foarte bune, inclusiv sexul. Una dintre marile probleme din biserică este că noi nu suntem onești cu privire la sex, ne este rușine de el, suntem foarte rezervați și prin această atitudine încurajăm problemele. Afirm că orice formă de aberație sexuală constrânsă este demonică, fără excepție. Masturbația, curvia, preacurvia, homosexualitatea, lesbianismul, efeminismul și toate felurile de perversiuni sexuale despre care nu vom vorbi, fiecare dintre ele este demonică. Nu trebuie să vă fie rușine, însă trebuie să rezolvați problema voastră. Numărul 5.
Poftele. Am putea include aici sexul, însă el constituie un domeniu atât de distinctiv încât l-am pus separat. Dorințe și pofte pervertite. Bun, cred că toate apetiturile au fost inițial bune, sănătoase. Însă prin păcat și prin putere demonică ele au fost pervertite să devină nesănătoase și destructive. În 1 Ioan 2:16 se vorbește despre pofta cărnii, pofta ochilor. Există o putere demonică care controlează ochii. Unii bărbați trebuie să se uite la o femeie într-un anumit fel. Sunt absolut incapabili de a nu face acest lucru. Un demon care este focalizat în ochii lor. După cum am mai spus, lăcomia este un exemplu foarte clar de apetit pervertit. Am cunoscut odată o femeie care a călătorit 70 de mile într-o furtună de zăpadă pentru ca să vină la Chicago și să fie liberată. Ea era fiica unui pastor penticostal. Ca mulți oameni în situația ei, ea s-a răzvărătit împotriva părinților și a religiei ei, s-a căsătorit cu un bărbat nemântuit și a avut o viață îngrozitoare. Ea avea 3 copii. A venit și a fost eliberată de duhul lăcomiei. Ea ne-a spus după aceea: domnule prinț, nimeni nu putea spune că nu este adevărat. Este la fel de real ca și atunci când ai un copil, tot așa am și eu 3. Și apoi mi-a spus că era așa de feroce în lăcomia ei, încât lua mâncarea din farfuria copiilor ei și o mânca, deși știa că ei au nevoie de mâncare mai mult decât avea ea. Haideți să vorbim despre câteva minute despre viciu. Viciile se nasc din frustrație, ele sunt ramuri ale unui trunchi. Și dacă tratezi doar viciul, atunci nu rezolva problema. Să luăm, spre exemplu, alcoolul și lăcomia. O femeie este membra bisericii episcopale, soțul ei umblă cu alte femei, nu se îngrijește de ea, nu-i dă bani și așa mai departe. Bun, ea devine frustrată, trebuie să găsească o alinare, traversează sufrageria la dulapul cu băuturi și devine o alcoolică. Cealaltă femeie face parte din Biserica lui Dumnezeu, ok? Soțul ei face exact la fel, însă pentru acea femeie a merge la dulapul cu băuturi este o treabă prea grea, o călătorie prea lungă. Deci unde merge ea? În bucătărie. Deschide frigiderul, însă ea devine o alimentomană. Dar diferența este de fapt minimală. În fiecare caz, pentru ca să le ajuți, trebuie să rezolvi frustrația de bază, care este atitudinea față de soții lor. Bun, trebuie să continuăm lista. Numărul 6. Întregul domeniu al ocultismului. Am să notez doar ocultism, însă el este un domeniu vast. Fiecare parte din el este demonică, chiar și părțile mai respectabile. Nu vă sugerez să vă implicați în exerciții yoga. Dați-mi voie să vă spun acest lucru. Eu am practicat yoga, eram un yogin. Vreau să vă spun că nu aș atinge nici măcar cu un singur deget acest domeniu. Nu trebuie să depindeți de yoga pentru a avea sănătate fizică. Domnul vă va da și sănătate fizică. Vreau să precizez că ocultismul este o groapă adâncă și neagră. Este una dintre acele peșteri în care toate scările, marcajele ghidează spre înăuntru, dar nu mai duc niciodată afară. Bun, numărul 7. Toate religiile false. Islamismul, mohamedanismul, martorii lui Jehova, budismul, hinduismul și în anumite privințe și iudaismul. Ok, nu există nicio religie falsă care să nu aibă un demon în spatele ei. Satan este un expert în domeniul religiei. Este domeniul de bază în care operează el. Numărul 8. Toate ereziile. Și prin erezie spun înstrăinarea de credința creștină. Să deschidem la 1 Timotei, capitolul 4, pentru un moment. Întâi Timotei, capitolul 4. Dar Duhul spune lămurit, Duhul cu D mare, Duhul Sfânt, dar Duhul spune lămurit că în vremile din urmă, acestea sunt vremurile pe care le trăim noi, unii se vor lepăda de credință. Care credință? Credința creștină. De ce?
ca să se alipiască de duhuri înșelătoare și de învățăturile dracilor. Acest lucru are loc la scară mare în ziua de astăzi. Iar apoi continuă și dă câteva exemple ale greșelilor lor. Abătuți de fățărnicia unor oameni care vorbesc minciuni, însemnați cu fierul roșu în însuși cugetul lor, ei opresc căsătoria și întrebuințarea bucatelor care au fost făcute ca să fie luate cu mulțumiri și așa mai departe. În mod special pe coasta de vest a Statelor Unite veți întâlni sute de mii de oameni cărora li se aplică acest lucru. Ei au devenit super spirituali, hotărăsc să nu se mai căsătorească sau dacă se căsătoresc, nu conviețuiesc cu soțul sau soția lor și sunt super spirituali prin ceea ce mănâncă. Eu cred în a mânca cumpătat, însă nu fac din aceasta o religie, înțelegeți? În momentul când acel lucru devine o problemă religioasă, ești în pragul demonicului. Veți observa că oamenii care dau în pasiunea mâncării nu pot vorbi despre nimic altceva. Aceasta este o altă trăsătură a demonicului. Fără importanță unde începe, sfârșitul este mereu același, mâncarea. Nu mânca cu tare lucru și nu mânca cu tare lucru. Sunt multe lucruri pe care nu le mănânc, însă nu fac din acest fapt o religie, înțelegeți? Bun. Numărul 9, domeniul trupurilor noastre fizice. Am dezbătut multe exemple din Evanghelie. Cred că anumite lucruri sunt în mod normal demonice. Nu spun că întotdeauna este așa. Primul pe care îl pun pe listă este epilepsia. Am văzut mulți oameni eliberați de ea. Împreună cu Ruth ne aflam în Lexington, Kentucky, în urmă cu vreo 2 ani și aveam o binecuvântare. O femeie a venit la mine, avea vreo 40 de ani, ea a venit împreună cu fiica ei de 18 ani. Ea mi-a spus: domnule Prinț, în urmă cu 10 ani v-ați rugat pentru mine și am fost eliberată de duhul epilepsiei. Iată, aici se află fata mea care are aceeași probleme, rugați-vă pentru ea. Am fost bucuros de mărturia ei, ne-am rugat pentru fiica ei și nu am nicio îndoială că a fost eliberată. Am văzut nenumărați oameni eliberați de epilepsie în momentul când aceasta era tratată ca un duh rău. Dacă într-o întrunire vine la mine o persoană, mă gândesc: mai bine zis, cred că este un duh rău, sunt gata să-i poruncesc să iasă afară. Vrei să fac acest lucru? Ești și tu pregătit? Deoarece s-ar putea să fie o luptă. Dacă nu dorești, n-am să fac. Unii oameni spun da, alții nu. Bun, atât am putut merge de departe. Am dezbătut activitățile principale ale demonilor, această listă, cred că de 9 verbe, iar aici se află domeniile principale în care le-am văzut operând. Știți, o persoană poate fi complet curată în domeniul sexului, însă poate se află într-o religie falsă. Sau o persoană nu are niciun duh rău la nivelul minții, însă poate fi afundată în emoții. Sau să presupunem că o persoană se află într-o erezie, însă să fie perfect sănătoasă. Înțelegeți? Există o posibilitate mare de combinații. Bun, acesta este sfârșitul primei sesiuni. Dacă Dumnezeu ne ajută, vom parcurge acestea în sesiunea a doua. Ezzel véget ért a tanítás, aminek a címe Hogyan lehet azonosítani az ellenséget. A Szabadulás alapelvei című tanítás első része volt ez. További tanításért ezzel a témával kapcsolatban kérem írjon nekünk, és kérje a 64 oldalas ingyenes katalógust Derek Prince Biblia tanításairól videó és audio kazettán és a megjelent könyvekben. A címünk Derek Prince Ministries, postafiók 300, Fort Lauderdale, Florida 33302, Egyesült Államok. A Derek Prince Ministries videófelvételét látták.